Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem cum va fi săptămâna 15-22 iunie pentru cei din zodia Capricorn sau cei cu ascendentul în zodia Capricorn. Hai să vedem cum va fi săptămâna 15-22 iunie pentru cei din zodia Capricorn. Se pare că începeți săptămâna destul de bine, adică sunteți în puterea voastră personală, doar că aveți aici un pic de grijă să nu treceți de la o extremă la alta cu persoanele din jurul vostru, pentru că aveți prea mult tendința de a controla totul. Pe lângă asta, pentru voi, cei din zodia Capricorn, perioada 15-22 iunie vine cu energie intensă, transformatoare, care cere maturitate, autocontrol și decizii destul de dure. Mi-e foarte clar aici că pentru voi, în această săptămână 15-22 iunie, se închide un ciclu karmic și se rescrie un adevăr fundamental despre tine și viața ta. Aș putea să spun că urmează un moment de adevăr brutal, ceva ce se rupe. E vorba de adevăruri reprimate care acum ies la suprafață. Poate fi o revelație dureroasă, o despărțire, un conflict sau poate fi o încheiere destul de radicală. Pentru că turnul din această etalare distruge tot ceea ce este construit pe fals, indiferent că vorbim despre carieră, iubire sau oricare alt domeniu. Dar, totodată, judecata cere să te trezești și să alegi. Pentru că, dacă nu alegi tu, de această dată alege Universul pentru tine. Dacă ai fost loial sau loială unui sistem, unei relații sau unei versiuni din tine care nu te mai reprezintă, acum e momentul să o demolezi. Dacă nu ai fost loial sau loială, acum este momentul să fii. În această săptămână, Capricornul se conectează cu energia lui naturală. Construcție, control și chiar ambiție. Dacă joci cartea puterii cu integritate și nu din frică, poți stabiliza cariera, veniturile și statutul. Dar dacă te agăți de control doar ca să nu pierzi, turnul îți va arăta că, de fapt, totul este o iluzie. Frică de pierdere și abandon emoțional sau chiar financiar în această săptămână, poți trece printr-o criză emoțională financiară sau chiar legată de identitate. Ai fost sau poate că te simți respins, respinsă, exclus, exclusă, nedorit, nedorită, poate că ai oferit din golul tău. Însă vocea subconștientă îți spune ceva de genul: dacă nu mai ai grijă de ei, nu o să mai aibă nevoie de mine. E timpul să înveți să dai din abundență și nu din lipsă. Cineva aici aș putea să spun că te provoacă mental, te spionează sau tu cercetezi obsesiv ceva ce nu-ți dă pace. Poate fi și un copil sau o parte din tine care cere atenție, adevăr și chiar exprimare. Voi cei din zodia Capricorn aveți o forță interioară și o încredere naturală care poate muta munții. Dar o blochezi, o ții ascunsă ca să nu mai deranjezi, ca să nu mai pari prea mult.
Așa că e timpul să revii în tronul tău cu vocea, cu limite și chiar cu lumină. Mesajul central pentru voi, cei din Zodia Capricorn, pentru perioada 15-22 iunie, demolează ce te ține mic sau mică, chiar dacă doare. Trezirea nu e blândă, dar e sfântă. Etalarea te forțează să renunți la controlul toxic, la relațiile unilaterale și la loialitatea față de durere. Te cheamă spre adevăr, independență, reconstrucție din temelii. Și acum voi trece la planuri, planul carierei, dragoste și așa mai departe, pentru această săptămână 15-22 iunie. Și voi începe cu carieră și bani. Fii autoritară, dar nu rigidă. Schimbă strategia financiară, elimină risipa și asumă-ți conducerea. O oportunitate vine dintr-un colaps aparent, așa că deschide ochii. În dragoste, dacă te simți exclusă sau ignorată, e real. E timpul să ceri, să clarifici sau să pleci. Nu te mai micșora pentru a primi firmituri de atenție. Dacă ești singur sau singură, apare cineva puternic. Dar doar dacă nu mai cauți salvatori. Din punct de vedere al sănătății, corpul îți spune adevărul pe care mintea îl neagă. Așa că a venit momentul să-l asculți. Eliberează furia reținută prin mișcare, respirație, exprimare. Aici voi, în această săptămână, trebuie să vă gândiți pe cine țineți aproape din frica de singurătate, indiferent de ceea ce se întâmplă în jurul vostru. Pentru că aici aș putea să spun că există un sabotaj, cineva vă sabotează propria putere doar ca să vă simțiți acceptat sau acceptată. Dar dacă ar fi să te gândești, dacă în acest moment ai fi liber sau liberă, ce ai face? Ce ai face atât pentru tine, cât ce ai face pentru ceilalți? Cât de mult ar mai conta ce spun cei din jur, cât de mult ar mai conta ceea ce simți tu. Pentru cei care într-adevăr vor și doresc să facă un plan de reconstrucție personală în această săptămână, păi în primul rând trebuie să începeți să eliminați ce nu vă mai face bine. Indiferent dacă vorbim despre lucruri, oameni, atașamente sau chiar povești. Scrie o listă cu tot ce ți-a consumat energia în ultimele 3 luni, indiferent că vorbim despre gânduri, relații sau chiar promisiuni neîmplinite. Aceste promisiuni pot fi ale voastre, care vi le-ați făcut voi înșivă, sau promisiuni pe care vi le-au făcut alții și de care nu s-au ocupat, nu s-au ținut. E bine să opriți imediat comunicarea cu orice persoană care te face să te simți mică sau îți răspunde doar când are chef și se hrănește din faptul că te face să te simți vinovat sau vinovată. Aici cred că voi o să ajungeți la o concluzie și anume că la final de săptămână veți spune mai degrabă singur sau singură și în pace decât legată și în haos. Dar depinde de fiecare dintre voi cât vreți să vă analizați situația în care vă aflați.
Eu cam atât am avut de spus pentru voi, cei din Zodia Capricorn. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o săptămână minunată. La revedere!